eu sunt Raisa și astăzi o avem pe Rania. Azi o să vă prezentăm colecția noastră de eroi. Și vreau să spun dacă voi ați avut așa ceva vreodată. Arată-le. Așa colecție. Scrieți în comentarii. Lina. Noi ne mai lipsesc 3, dar Nu mai există. avem. A trecut trendul acela. Și am rămas fără. Bun. Primul, ce e ăsta? Batman. Nu. Batman. Primul erou este Batman. Aștepta să-l pune. Dragii mei abonați. Doilea este Batman. N-am zis primul. Batman. Dorul este Wonder Woman. Ana. Hai să vi-l arăt. Cam foarte greu să pronunț. Upa! Stai să o iau. Nu asta e. Asta e bici de jos. Uite. Acela este Wonder Woman. Treilea erou se numește Flash, îl cheamă pe ăsta, uite. Pune la loc. Sau îl pun eu. Așa. Asta e tăurița. Următorul este Thorul este One cu One. nu pronunță corect. Thorul este Kiborn. Thorul este Grand Lantern. Hai să văd unde. Grand Lantern. Scrieți voi în comentarii Ce erou e? cum se numește. Este Mera. Dă-mi un pic. Mera. Pe Mera. Mera. Ate nu avem pe Supergirl, dar trecem la următorul. Următorul este Batgirl. Batgirl. Ține-l un Așa pic, îl Raisa, cheamă. că eu mă duc să-mi iau dublura. Care este Katana. Thorul este Catwoman. Thorul este Joker. Thorul este Harley Quinn. Înseamnă. Păcate, încă unul lipsește, așa că trecem la următorul. Thorul este Bizarro. cred că așa îl cheamă. Nu? Nu știu. Uitați-vă. Și acum la sfârșit o să vă arătăm simbolurile lor. Superman. Simbolul acesta este al lui Superman. Superman. Thorul este al lui Supergirl. Cred, nu știu. Thorul simbol este al lui lui Batman. Hai să vi-l arătăm. Așa. Hai să iau de acolo și bagă-l. Thorul este Flash. Următorul este... Simbol este Aquaman. următorul este Al lui Wonder Woman. da. Și următorul Este al lui Joker. Următorul simbol este al lui Harley Quinn. Și cam acestea au fost simbolurile și personajele. Hai să vi le arăt. Uitați. Ieșile. Se vede că n-am 2. Și vă urăm o zi minunată. Zici tu ceva dacă vreau să zici ceva. Vă pup și vă iubesc. Ok, bye! Abonați-vă să ne dați like și subscribe la canal.